Salut și am găsit la un nou video clip pe acest canal. Eu sunt Unreal White și am găsit la episodul cu numărul 31 din EFC 24, care e noastră foarte frumoasă împreună cu Liverpool. Am ajuns aproape de final, mai avem câteva meciuri, mai multe meciuri de jucat, însă suntem aproape de final al acestei cariere și după aia am niște idei foarte interesante cu career mode. Ne-am rămas la meciul contra cei de la Bournemouth în Carabao Cup, însă înainte să intrăm în meci, nu uitați acolo să apăsați butonul like, să văd acolo că vă place ce fac și că văd suport din partea voastră. Să vă abonați ca să vedem o creștere a canalului și să activați clopoțelul pentru a primi mai multe notificări și a fi la curent tot ce postez nou. E bine, sunt destul de bine aici în Carabao Cup, am trecut aici de Arsenal 4-1 după cum vedem la general și acum urmează meciul contra la Bournemouth. Nu știu însă dacă e finala, nu? A, ba da, este finala. Ok, este finala. Este finala Carabao Cup. Deci astăzi s-ar putea să câștigăm un trofeu. E bine, echipa lor arată destul de interesantă, dar nu cunosc pe nimeni, aproape pe nimeni. Echipa noastră este clar mult mai bună, însă o să jucăm meciul ca să fim sigur că îl câștigăm. E bine, începem meciul. Haideți să vedem dacă reușim să câștigăm finala Carabao Cup. Șansă pentru ei foarte importantă. Haideți să vedem, un șut destul de bun. Este apărat. Opa! Este fault. Ok, Kunate faultează. Haideți să vedem. Este penalty. Ok, foarte prost început dacă este penalty. Haideți să vedem. Ok, este penalty. Este penalty pentru Bournemouth. Ok, foarte interesant. Haideți să vedem. Vedem dacă vom reuși să apărăm și... Ok, nu reușim să apărăm. Ne luăm gol. Ok, minutul 5, 1-0 pentru Bournemouth. Da, m-am urcat fix în direcția opusă. Am zis și eu că dă pe stânga, însă a dat pe dreapta. Vine aici, caută un jucător. Foarte bine acolo, Salah. Ce bombă la lui Salah. Înscrie Salah în minutul 9. Facem egal foarte rapid. Celebrarea lui Salah, iconică. Foarte bine acolo combinația. Haideți să revedem faza. Foarte bine acolo Vini, pasă la Martinez, înapoi la Salah. Și acolo Salah o bubuie din fața porții. Vine acolo Musiala. Ce trece Musiala, are viteză. Poate orice singur, haideți să vedem. Musiala șutează, însă este apărat șutul. Șansă bună pentru Bournemouth. Haideți să vedem dacă va reuși un șut, însă este pe lângă poartă. Haideți să vedem o ocazie pentru Bournemouth. Ok, dă cu capul, însă o apără iar Alisson. Foarte bine acolo, pasă, haideți să vedem. Șansă bună pentru ei, se pare că marchează. Ok, ce șut ușor, însă Alisson nu poate să-l ia. 2-1 pentru Bournemouth. Wow, bă, ce bine joacă Bournemouth. Pase foarte bune, au pase foarte bune. Revedem faza, foarte bine, l-a găsit acolo. O pasă foarte bună, uitați-vă cât de bună pasa. Și șutul bine plasat, presupun că puternic n-a fost. Ce bună centrare, însă nu reușește acolo. Musiala înaintează foarte bine. Haideți să vedem pe Musiala. Musiala trece foarte bine. Pasă foarte bună, șutează și golazo! Martinez reușește să facă 2-2, egalăm din nou. Revedem faza foarte bine acolo, a plecat Musiala. Pasa blocată, însă Martinez este acolo pe fază și reușește să înscrie. Hai să facă Musiala, Musiala, ce fault. Hai să vedem, nu va fi nimic. Vine acolo Enzo Fernandez 1-1 cu portarul. Reușește să scrie minutul 66 și face 3-2. Ne pune din nou un avantaj în acest meci. Ne vedem faza foarte bine acolo. Messi pasează lui Vini. Vini pasă la Enzo și Enzo Fernandez foarte bine plasat șutul. Portarul nu poate să-l apere. Vine acolo, interceptăm o pasă. Haideți să vedem acum Bellingham foarte bine înaintează, șutează și pe lângă poartă. Wow! Vine acolo Messi la balon, șutează și golazo. Da, mă, n-avea cum să rateze Messi o asemenea șansă. Se face 4-2, reușim acolo și câștigăm meciul clar. E bine, se trece meciul, reușim aici să câștigăm cu 4-2. Câștigăm din nou Carabao Cup. Trofeul Carabao Cup în finală îl câștigăm. E bine, ca de obicei, Liverpool este obișnuită să câștige trofee și acest trofeu intră și el în colecție. Avem și Master Scouting Report. Hai să vedem dacă găsim ceva. La italien, nu e bun. Nimic la italien. Hai să vedem la români, poate găsim ceva. Nu e bun. Absolut nimic la români. Hai să vedem dacă la englez poate avem un pic de noroc. E bine, n-am reușit să găsim nimic, însă următorul meci este contra la West Ham în Emirates FA Cup, în runda 5-a, aproape de final. Am rămas câteva echipe interesante în competiție, cum ar fi Chelsea, West Ham pe care o să-i vătăm acum probabil, și City. Bine, aceasta este echipa lor, o echipă destul interesantă, are Oland cum mai joacă, Unia, Aguard, Estupinian, echipa destul de ok, însă echipa asta este mult mai bună. Hai să vedem în ce meciu, haideți să vedem dacă reușim să câștigăm și acest meci și să trecem mai departe în Emirates FA Cup. Bine, acolo, pasă. Ala Martinez, ce gol, ia umilit Martinez, ia umilit, cum o să dai Rabona, pară gol. Revedem faza, nu mai enumera numele efectiv, Salah scapă acolo destul de bine, uitați-vă Rabona, pară gol, văd, stai ce bară, n-avea cum să o apere efectiv, doar uitați-vă la fază.
I s-a cam rupt picior acolo, dar nu mai vorbim de chestia asta. Vine acolo Musiala, pasă la Martinez. Martinez! Bruh. Aoleu, Martinez, nu trebuie da power shot. Asta este. Vine acolo, Vini! Vine aproape, însă apără portarul. Haideți să acum la Szoboszlai. Szoboszlai este blocat, însă Farfeca este bună! Înscrie de Farfeca! Bine, mă! Bine, mă! Cine, mă? Martinez? Martinez, mă! Bă, Martinez, bă, n-ai cum așa ceva. Și Farfeca, și Rabona. Bă, e prea bun, prea bun, prea bun, Martinez. Revedem faza. Noi am avut aici să dăm un finez gol, însă a fost blocată, însă a fost perfectă pentru Martinez, care reușește să înscrie din farfecă. Hai să vedem acum. Vine acolo Martinez. Martinez! Din nou înscrie, da. Aici a fost un fel de trivela. Martinez, efectiv, hat-trick-ul ăla nebun. A dominat meciul ăsta. A fost prea bun. Prea bun. Ei bine, este 3-0, așa că haideți să-i dăm un quick sim la final. Sim to end. Și să vedem ce reușim. Și 4-0. Se pare că mai marchează o dată Lautaro. Lautaro mai marchează încă o dată înainte de repriză. Se trebuie 4-0. Se pare că mai primim oferte pentru Enzo, dar de ce primim atât de multe oferte? Nu îmi spune că și el vrea să plece. A, fuck, am acceptat pe una. Ok, se pare că da, nu e deloc fericit, da. Pentru că, na, 91 euro să stea pe bancă nu prea e bine. Dar asta, de asta v-am spus că nu o să fie bine când o să-l punem pe Enzo Fernandez pe bancă doar ca să intre Bellingham. De asta mi s-a părut mie un bun transfer, dar totuși l-am făcut. Nu este problema că oricum este ultimul sezon și nu ne mai afectează deloc. Și chiar dacă vrea să plece, tot o să-l prinde sezonul ăsta. E bine, următorul meci este contra Brighton în Premier League, așa că haideți să simulăm rapid meciul ăsta și cum a luat Haaland, player of the month. Valoarea este destul de interesantă, însă noastră este mult mai bună. Dăm un quick sim și haideți să vedem ce reușește echipa să facă reușim să câștigăm. Vini marchează, Martial aparent ratează un penalty. E bine, următorul meci este contra cei de la Atletico Madrid în Champions League. Am mai jucat cu ei episodul anterior, însă data asta este returul unde cred că o să-i batem, pentru că oricum avem două goluri diferențe deja. Echipa lor este destul de interesant. Darwin Nunez, Openda, Calhanoglu, Koke, Bruno Guimarães, Sule, da, foarte, foarte bună, chiar bună. Bine, echipa asta este puțin cam obosită, însă o să intrăm așa meci. Haideți să vedem ce roi să facem în acest meci. E bine, ce meciul contra cei de la Atletico Madrid în returul Champions League. Vine acolo Martinez, șutează și înscrie. What? Ați zis că a tras pe mijlocul porții. Cum reușește Martinez să scrie aici? N-a reușit Oblak să o ia pe aia? Ok, destul de ciudat, însă facem 1-0, 3-0 la general. Revedem faza, foarte ciudat cum a intrat acest gol, acest șut de fapt. Șutează aici și Martinez, ăsta, Martinez să scrie însă Oblak. Haideți să vedem. Da, nu știu ce face. Habar n-am ce face. Martinez deschide scorul. Încă o șansă aici, dar Winone șutează însă apără portarul. Foarte aproape să înscrie cei de la Atletico Madrid. Un șut foarte bun, însă apără Alisson. Da, nu mi-e frică cu Alisson. Alisson over 93. Corner pentru cei de la Atletico Madrid. Foarte bine acolo, însă Alisson este pe ea. Da, cum v-am spus, nu mi-e frică cu Alisson. Bine acolo Theo Hernandez, Sheran, foarte bun. Pasă foarte bine acolo, am luat Lautaro. Lautaro, ce șut interesant, însă nu reușește. Bine acolo Martinez, șutează foarte aproape. Bine acolo Vini, foarte bine aici. Hai să vedem pe Vini. Trece foarte bine, șutează, însă nu scrie foarte aproape. Vine acolo Vini, șutează, ce șut puternic. N-a avut o șansă Oblak să ia pe aia, dar nu înțeleg că a dat cu stângul, cred că foarte bine Vini, un jucător de mare calitate, oricum, balon de aur. Revedem faza, hai să vedem cum a dat Vini acest șut cu stângul, da, cu stângul a reușit să dea un trivel la ceva, probabil, foarte bine acolo, da. Și foarte bine plasat, de fapt. Vine acolo, șut foarte bun. Și reușim să scriem ce voleu. Ce voleu a dat Lautaro Martinez. A spart poarta. A spart poarta. 5-0 la general. Trecem mai departe, clar. Atletico Madrid n-are nicio șansă în fața noastră. Revedem faza foarte bine acolo, ridică. Și ce voleu reușește Lautaro Martinez. N-are nicio șansă Oblak. E bine, pentru că este iar 3-0, să-i dăm tot la fel sim to end. Să vedem ce reușim să facem și reușim să câștigăm, mergem mai departe. 3-0, Lautaro dubla și Vini un singur gol. 5-0 la general. Bine, următorul meci este contra la Chelsea în Premier League, așa că haideți să simulăm rapid, pentru că Chelsea este pe locul 7. Nu înțeleg ce caută Leeds pe locul 4, dar ok. Echipa destul de bună, Gallagher foarte bine acolo, Madueke, Mudrik, cred că au crescut foarte mult și Di Sassi la fel. Haideți să vedem dacă reușim să-i batem un quick sim și... Ok, făcusem o greșeală, Lautaro era efectiv mort, era foarte obosit, n-am mai văzut chestia asta, însă reușim să câștigăm. Konate, Mo Salah și Messi marchează ultimul gol. E bine, următorul meci este contra cei de la Fulham în Emirates FA Cup. Haideți să jucăm și acest meci să vedem ce reușim să facem. Echipa este interesantă, însă noastră clar este superioară. Martinez însă este foarte, foarte distrus, este mort. De ce?
nu are stamina, nu știu, doar o să-l băgăm aici pe Messi și o să jucăm tot meciul, pentru că Martinez efectiv nu poate juca. E bine, ce meciul, haideți să vedem ce facem contra cei de la Fulham în Emirates FA Cup, runda 6-a. Continuă Bellingham, centrare foarte bună la Musiala cu o semifarfecă, pe lângă portar, reușește să deschide scorul în minutul 16. Vedem faza foarte bine acolo, Bellingham cu centrarea și Musiala cu finalizarea. Bine acolo la Messi, Messi șutează, însă nu scrie. Bine acolo Messi, recuperează, haide Messi, șutează bine, însă peste poartă. Foarte bine acolo, pleacă cei de la Fulham. Foarte bine pasa, însă nu reușește. Oh, nu! Nu pot să cred! Ai de capul meu ce-am făcut. Nu pot să cred. Doar uitați-vă, n-am mai trebuie să mai zic nimic. Doar uitați-vă la faza asta. Bambilici jucăm. Bambilici, ce mă frate faza asta, olo. Da, 1-1 cu un gol superb. Ce fault. Hai să vedem, este galben. Foarte bine acolo, însă nu reușim. Este fault, da. Din nou este fault, haideți să vedem. Acum șansă foarte bună pentru Arnold. Hai să vedem dacă reușește. Să dăm peste zid, haideți să vedem. Și reușim, nu reușim. Vine acolo Messi, a plecat Messi, bă, n-avea cum să rateze, stai cu minte că n-avea cum. Messi nu ratează de acolo, ești din la cap. 2-1, hai să revedem și faza, pleacă foarte simplu aici Messi. Și Messi cu un trivela frumos pe lângă portar, keep it simple, pentru că avea nevoie de gol. Vine acolo, trece Messi, hai să vedem, trece și acum Messi, trece din nou. Și Messi scrie din nou gol. 3-1 pentru noi. Întoarcem absolut iar meciul. Revedem faza foarte bine acolo. Îl driblează pe acel fundaș și îl zăpăcește. Și Messi cu stângul ca de obicei pe lângă portar. N-avea cum să apere. Hai să vedem Bellingham. Bellingham, o șansă foarte bună. Este fault și este penalty. Da, este penalty pentru noi. Ok, haideți să vedem, îi dă ceva. Este ultimul fundaș, ar trebui să dea roșu. Și îi dă galben, ok. Mai avea galben? Nu mai avea. Haideți să vedem penalty. Bate Salah. Și dăm stânga sus. Ok, am dat aproape ceva de genul. Reușim să marcăm. Facem 4-1. Salah marchează din penalti. Vedem faza foarte bine. Vreau să dau la colțul stâng, însă n-am dat așa, am dat diferit. Dar este gol, deci asta este important. E bine, este 4-1, diferența de 3 goluri. Așa că hai să dăm un simtuent și să vedem ce reușim să facem. Și ok, am reușit să câștigăm cu 5-1. Am mai dat Lautaro un gol, că a intrat în minutul 79. Și minutul 79 a dat gol. Wow, se pare că Manchester City a pierdut contra cei de la Watford. Wow, ok. E bine, următorul meci este contra cei de la Spurs în Premier League. Așa că hai să simulăm rapid meciul ăsta și să vedem ce reușim să facem. Martinez în continuare, deci ce are Martinez? Nu pot să înțeleg ce are Martinez, deci este așa de obosit. O să-i dăm cu Martinez, haide să ne, o să-i dăm cu Martinez cu X-ul și reușim să-i batem. Bine marchează, Bellingham marchează și Mo Salah marchează. E bine, haideți să mai simulăm câteva meciuri. Acest meci o să simulăm pentru că este ușor. Avem nevoie să simulăm câteva meciuri pentru că vin niște meciuri mai importante. Lautaro Martinez are 0, are pe 0 viață. Haideți să vedem totuși cu un quick sim și reușim să-i batem. Bellingham marchează și Vini marchează. Lautaro primește galben și intră Messi în minutul 51. Al meci pe care o să simulăm, Everton contra Liverpool în Premier League. Haideți să vedem dacă câștigăm. Tot la fel, da, tot la fel este Martinez. Tot cu XM și haideți să vedem și reușim să-i batem tot 2-1. Mo Salah și Szoboszlai marchează foarte bine acolo. Bine, mai avem Mouse Scouting Reaper pentru a doua oară. Haideți să vedem la italien, poate găsim ceva. Bine, n-am reușit să găsim nimic nici la români, nici la englez și nici la italien. Absolut nimic, așa că n-am mai filmat pentru că n-am găsit absolut nimic. Haideți să vedem meciul contra cei de la Leeds în Premier League. Sunt pe locul 4, deci va fi interesant să vedem dacă vom câștiga sau nu. Martinez tot fără viață. Haideți să vedem ce reușim să facem totuși. Quick sim și reușim să-i batem destul de bine. 3-0. Mo Salah înscrie dubla și înscrie și Vini în minutul 57. E bine, următorul meci este contra acest la Barcelona în Champions League în quarterfinals. Însă acest meci îl vom juca în episodul următor. Nu uitați, dacă a plăcut, să apăsați acolo butonul ăsta să facem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja și să activați clopoțelul pentru mai multe notificări. Eu am fost Unreal Byte, v-am pupat. Pa, pa!